Bună, sunt Georgiana Tănase, psiholog clinician și psihoterapeut al Fabricii de Emoții și astăzi te invit la podcastul Fabricii de Emoții, unde o am alături de mine pe Nicoleta Hăbășescu. Bună, Nicoleta! Bine venit! Bine v-am găsit! Ce faci? Cum ești astăzi? Și înainte să intrăm noi așa în tema discuțiilor legate de psihologie, hai să povestim oamenilor cum ne-am cunoscut noi două. Să-ți răspund la prima întrebare. Sunt ușor anxioasă. E pentru prima oară când filmez pentru un podcast, așa că cer îngăduință. Și cum ne-am cunoscut noi două? Sunt ceva mulți ani în urmă, în spate. Întâmplător... Întâmplarea a făcut să avem același supervizor, pe Madalina Petrescu, să ne facem și dezvoltarea personală cu același om. Și mai departe, prin colaborarea ta cu sora mea și uite așa ni s-au tot intersectat drumurile. Am făcut apoi un proiect împreună. Da, grupul de dezvoltare personală pentru femei. Cred că a fost prima dată când am făcut un grup pentru adulți și în mod mai special pentru femei. Mi-a plăcut enorm de mult și mi-a rămas acolo în suflet. Cine știe, poate reluăm. Poate reluăm, da. A fost și pentru mine un proiect drag, care continua cumva un proiect început de mine cu ceva ani în urmă, pe care vreau să reiau acum prin... centru pe care îl dezvolt și îl cresc acum. Da, terapia de grup e într-un fel, e cu totul altceva, e specială. Spune-mi, cum se numește centrul tău? Insight Therapy. Și ce faceți voi acolo? Care este specificul? Pentru cine este terapia? Cui vă adresați? Terapie pentru adulți. Suntem un grup de profesioniști, de oameni care încercăm să mergem cumva pe aceleași principii, de orientări diferite, fiecare dintre noi avem specializări diferite și încercăm împreună să găsim rețeta cea mai bună pentru fiecare om care are nevoie de ajutorul nostru. Hai să spunem așa, un moment provocator în viața ta de psihoterapeut. Dacă poți să-ți aduci aminte, bănuiesc că sunt nenumărate, dar unul așa care ți-a rămas ție în minte. Da, nu știu, îmi vine, răspunsul ar fi că un moment provocator poate fi fiecare zi, fiecare întâlnire cu omul, pentru că, așa cum știi foarte bine, și cei care ne urmăresc, cei care sunt în terapie, poate deja au simțit, noi de fiecare dată lucrăm cu omul din fața noastră, dar în același timp și cu noi. Noi, atunci când ne-am așezat pe fotoliu, renunțăm la ceea ce suntem, încercăm să fim cu totul cu omul din fața noastră și pentru el, să dăm ce avem mai bun pentru el, iar provocarea vine atunci când ceva din el, ceva din realitatea lui impactează realitatea noastră. Și atunci este provocarea de a rămâne conectat cu el, de a-ți lua ce ai de lucru tu și de a sta acolo cu el. Pentru mine cam asta e provocarea meseriei pe care o fac. Da, tu ai spus foarte frumos faptul că noi trăim zi de zi niște provocări și așa e, pentru că ședințele de terapie nu seamănă între ele. Chiar și cu același om. Chiar și cu același om, da. Și de dimineață până seara noi trecem așa printr-o pleiadă de emoții, de evenimente din viața fiecăruia. Vreau să te întreb, cât de important este ca terapeutul să aibă și el terapeutul lui? Din punctul meu de vedere, e esențial. Ce se întâmplă atunci când, și uite, aduc în discuție tema asta, pentru că încă mai există printre noi colegi care nu consideră necesar propria terapie.
Și mai am și întrebarea asta uneori de la clienții mei sau de la pacienții mei: Georgiana, tu te duci la terapie? Și ei vin așa, nu știu cum, râzând și nu se așteaptă la răspunsul meu să le spun: da, o săptămână de săptămână sau la 2 săptămâni mă duc și eu la terapie. Și unii chiar m-au mai întrebat: păi, și ce mai discuți tu la terapie dacă faci de atâția ani? Păi tot timpul, viața e plină de evenimente și din fiecare relația noastră ni se întâmplă ceva, înțelegem ceva și atunci dacă accesăm poarta asta de terapie, putem să fim mai aproape de noi înșine și de ceilalți și mai autentici în relațiile noastre. Da, la fel gândesc și simt și eu, dar mă întreb oare de ce ei cred că noi nu am avea nevoie de propria noastră terapie. Eu mă gândesc așa, că ei vin la noi câteodată și ne pun pe un piedestal. Și își setează acolo niște așteptări, că noi suntem zei, tot știutori și avem o soluție la absolut toate problemele lor și nu avem nevoie de nimic. Pe noi nu ne atinge nimic, nu ne supără nimic. Despre oameni care nu avem nevoie, nimic nu mai e, suntem intangibili, nicio problemă nu poate să ne... Da, și e important pentru ei, cumva și ăsta e și rolul podcastului. Eu aduc oameni așa, spun oameni minunați care vindecă sau care ajută alți oameni să se vindece, dar în același timp să arătăm și o latură mai umană a noastră, mai autentică și mai reală, căci și pentru noi e provocator, e o meserie foarte grea și zi de zi depunem un efort considerabil să-i ghidăm, să le fim alături și nu ne este totdeauna ușor. Nu e totdeauna ușor și uite, cum spuneam când am început discuția noastră, că da, și eu sunt anxioasă, cel puțin la început. Acum se liniștește. Eu îți mulțumesc tare mult că ești aici lângă mine. Și eu. Și e un moment în care putem să scoatem pe tapet așa faptul că și noi avem fricile noastre, anxietățile noastre și sunt momente în care putem fi la o forță maximă sau putem să avem bateriile mai reduse. Și aici vreau să te întreb un moment așa dacă ți s-a întâmplat vreodată, că și la mine a fost cazul și dacă nu mă înșel chiar recent, în care un client al meu a spus: știi, n-ai fost prea în formă ședința trecută. Și din punctul meu de vedere fusese o ședință foarte bună, doar că poate nu am fost foarte zâmbitoare, foarte, jovială, pentru că acolo atinsesem un punct sensibil sau chiar oi fi avut și o zi proastă. Ți s-a întâmplat vreodată? Da, mi s-a întâmplat. Nu-mi vine în minte acum dacă am primit să mi se și spună, dar cred, dacă să mă gândesc acum, că am simțit cumva că au gândit, că au văzut lucrul ăsta. Mie ce-mi vine în minte, îmi vine cumva pe lângă un răspuns de ce mă ajut în momente din astea și poate în felul ăsta ajutăm și pe cei care ne urmăresc. În astfel de momente, când știu că am ceva important de făcut, cum e întâlnirea cu următorul client și simt că am bateriile descărcate sau am primit un telefon care m-a scos puțin de pe șine, să zic, îmi pun o piesă, o melodie care îmi place. Eu folosesc foarte mult și mă ajută aplicația Calm. Sunt sesiuni de 3 minute, de 5, de 10 minute. Noi avem pauza de 15 minute, eu lucrez 45 și atunci am timp cumva să îmi folosesc respirația foarte mult, respirația conștientă. Și de asemenea mă ajut chiar și în timpul ședințelor și mi învăț toți clienții
toți vor deveni maestri în a practica mindfulness-ul. Mindfulness-ul care îl putem practica și în momentul ăsta când noi două stăm de vorbă, pur și simplu, să conștientizăm poziția corpului, să identificăm mirosurile din cameră, da? La ce miroase, temperatura, lumina, cum stau hainele, cum simt pantoful în picior. Toate astea sunt exerciții de mindfulness care ele ce fac? Exercițiile astea ne scot din cap și ne duc în senzații, ne scot din gânduri, ne scot din temeri. Gândurile, până la urmă, despre ca să avem niște temeri, niște anxietăți, am avut niște gânduri în față. Cum mai devreme mă simțeam anxioasă, dar oare voi fi suficient de bună? Voi reuși să fiu suficient de prezentă? Voi reuși să mă conectez într-un mediu nou și neobișnuit? Sunt obișnuită cu camere, cu lumini, cu microfon în față. Și, da, practic... Asta i-ar ajuta atât pe terapeuți, cât și pe cei care ne urmăresc și pot fi clienți, să gestioneze un moment din ăsta anxios. Fie că intră într-o ședință importantă, fie că, nu știu, copiilor dau un examen, dau ei înșiși un examen. E o modalitate mindfulness-ul prin care își pot gestiona anxietatea într-un timp foarte scurt. Într-un timp foarte scurt, pentru că rezultatele le simți imediat. Da, se produce acea detașare de gând, care gânduri știm, vine și o emoție atașată, apoi vine și o cogniție legată de asta, vine și o metacogniție, le se țin lanț, intrăm ca într-un, cum îmi place mie să zic, iar clienții mei știu, în acea rotiță de hamster și ne învârtim acolo fără oprire și ne scoate de acolo. Pentru că dacă mă apuc să identific acum cum se simte al doilea meu deget în pantof, în piciorul drept și mă gândesc la asta și analizez asta, clar mi-a trecut mie cum stă microfonul în fața mea, chiar nu l-am mai văzut de ceva vreme. Pentru că sunt în altă parte și nu mai interpretez, ies din cap, cum zic eu. Uite, eu îți propun acum să vorbim despre relații, despre emoțiile pe care noi le avem când intrăm în tot felul de relații și, nu în ultimul rând, despre relațiile toxice. Ce înseamnă o relație toxică? Teorie e multă și să le spunem așa pe cât mai simplu. În linii mari. Da, în linii mari mie îmi vin în minte acum. Avem teoria atașamentului, care ne vorbește de cele 4 mari tipuri de atașament și atașat lor, relații în care putem intra în funcție de cum am învățat noi de la părinții noștri să relaționăm. Da? Proximitatea părintelui, atunci când eram mici, ne calma anxietatea, ne calma neliniștea și absența acestei proximități creștea anxietatea, creștea neliniștea și noi am învățat în felul ăsta ce să așteptăm de la ceilalți, cum să ne raportăm la relații. Asta ar fi o teorie. Apoi avem, teoria psihanalitică care vorbește de modelul ăsta relaționar, cum am văzut pe ai noștri că relaționau între ei, cum a fost relația noastră cu părintele de sex opus, cum a fost relația noastră cu părintele de același sex și de asemenea se creează diverse modele. Iar aici cu relația toxică, dacă am trăit sau am văzut o relație abuzivă la părinții noștri, vom tinde să intrăm în relații abuzive, pentru că ei spun în teorie că noi vom intra cu scopul de a repara, cu scopul de a face altfel. Mie îmi place foarte mult să zic că nu e a mea, e luată tot din cărți, că intrăm în relații, jucăm aceeași scenă cu actori diferiți. Luăm alți actori și îi punem
în scenă și încercăm să fim un fel de regizor și să facem diferit. Putem spune că alegem dacă ne vindecăm sau dacă suferim în relațiile pe care le avem. Putem spune, da. Și mai mă gândesc un pic la o relație toxică ca fiind o relație în care noi suferim. Da. O relație în care nu ne sunt ascultate nevoile, Da. Nu primim iubirea de care avem nevoie, Da. și mai mult decât atât, nu putem trăi fără persoana respectivă. Pentru că așa am învățat să primim. Pentru că micus fiind, văzând asta, considerăm pe de o parte că așa e, altfel nu se poate. Pe de altă parte, dacă niciodată n-am primit o iubire în care să ne simțim valorizați, în care să ne simțim importanți, din nou, ni se confirmă și e foarte familiar. Asta cred că e ceva ce e important ca cei de acasă să știe, că alegem iubirile care nouă ne sunt familiare. Da. Și confundăm iubirea adevărată și autentică cu o iubire familiară care poate nu este neapărat sănătoasă. Și aici ne ducem cumva în loialitatea față de trecutul nostru și în loialitatea față de traumele generaționale, transgeneraționale, și că avem ocazia în viața asta noastră să rupem sau să tăiem firul ca să putem trăi autentic, sănătos și în armonie cu noi înșine. Dar asta, după cum bine știi, înseamnă multă muncă, multă terapie, multă asumare. Ce ar trebui, nu știu, o persoană care își dorește să vină la terapie și nu e foarte convinsă de aspectul ăsta? Ce ar avea nevoie să știe ca și reguli principale? Cum se desfășoară o ședință de terapie și ce ar avea nevoie să înțeleagă despre un proces terapeutic, indiferent de formarea terapeutului? Din punctul meu de vedere, și modul în care eu lucrez. După cum bine știi, fiecare ne formăm un stil propriu și el ce trebuie să știe la început e să ceară recomandări. Să ceară recomandări sau, nu știu, să urmărească, te urmărește în podcastul tău, vede, îi place, cum pui problema, să vină și să stea în prezență. Din punctul meu de vedere, e definitoriu și așa și lucrez. Eu întâi mă văd cu persoana care mă solicită de 2 ori, fără niciun fel de, să zicem așa, obligație de a rămâne mai departe în terapie. Și pur și simplu în aceste 2 întâlniri ne cunoaștem, vedem care este nevoia omului, vede cum se simte cu mine, văd cum mă simt cu el, pentru că, după cum bine știi, noi putem și să refuzăm. Da. Putem să ne și alegem. Poate ceva din povestea lui impactează foarte mult cu povestea mea. Poate ceva mult prea dureros apropo de ce spuneam de provocări. Poate nu pot să fac deal, seamănă prea mult cu, nu știu, cu cineva din trecutul meu și nu pot. Și atunci consider că aceste 2 întâlniri sunt suficiente ca să ne dăm seama. Dacă vă placeți și vă potriviți. Dacă ne placem și ne potrivim și dacă eu pot să-l ajut în nevoia lui. Da. Uite, eu în ultima perioadă am început să sedez 3 ședințe. Pentru că uneori mi se părea că nu este suficient. Și așa le spun, veniți la cele 3 ședințe să ne cunoaștem, face o scurt istoric, anamneză, vedeți dacă vă place de mine, modalitatea mea de lucru, văd eu dacă vă pot ajuta și apoi stabilim împreună procesul terapeutic. Da. Cam așa, întrebarea era mai departe de ce reguli sunt în terapie. Reguli ca și cadru. Ca și cadru, da, pentru că e foarte important ca noi terapeuții să setăm un cadru, iar clienții, pacienții noștri să înțeleagă că pentru a beneficia de cele mai bune servicii din partea noastră și e musai să-l respecte. Hai să vedem câteva din regulile terapiei. E musai să respecte, aici aș adăuga, devine alegerea lui.
dacă vrea sau nu, asta apropo de cât de mult vrem să funcționăm mai bine. Da? Și cât suntem de capabili și cât putem. La un moment dat, poate nu putem anul ăsta. Da, poate am încercat, am venit 5-10, dar nu pot mai mult. Mi s-a atins o limită și ok. Asta a fost pentru mine acum. Cadrul, cred că îl stabilește fiecare. No. Eu stabilesc întâlniri săptămânale în general, fiecare om are ora lui, da, în agenda, eu o numesc ora rezervată în univers, face ce dorește cu ea. Da, există principiul care l-am învățat în școală, dacă nu greșesc, doamna Holdevich ne-a învățat de la dânsa, cred că am și mulțumesc frumos. Vii, primești și plătești, nu vii, nu primești, dar plătești. Adică acea oră este rezervată ție, faci ce dorești cu ea. Uite, aici eu aș putea adăuga uneori o dificultate pe care noi avem în relația noastră cu clienții, faptul că ei se supără când noi le spunem că trebuie să plătească ședința în care ei nu au venit. Putem să vorbim despre asta. Și unii se supără chiar foarte tare. Și noi știm că nu doar noi două și alți colegi de-ai noștri pățim destul de des lucrul ăsta în care anunță într-un timp foarte scurt, poate cu jumătate de oră înainte, m-am îmbolnăvit, mi-e rău, e bolnav copilul, și nu ajung. Și atunci nici nu mai plătești ședința. Da. Eu zice, pe de-o parte, e o dovadă de asumare și de respect față de noi. Și de cunoaștere, pentru că eu cumva în același cadru le comunic și faptul că noi, ca să putem funcționa în zi de zi, pe lângă o mulțime de alte lucruri din capul nostru care ne ajută, avem și ceea ce se numește mecanisme de apărare. Și pot să apară în discuții, ne apropiem de un punct foarte sensibil, de un lucru care doare. Eu îi avertizez, doare. Cineva chiar s-a supărat pe mine și a plecat. După a treia, cred că trecuse de cele două și luase decizia, ok, rămân într-un proces de terapie. Și când a început să simtă durere, a zis că nu mai vine, că a crezut că e mult mai pe relaxare și că suntem să fim... Nu e despre relaxare. Dar eu am o vorbă învățată de la tine, aici nu suntem la spa. Nu suntem la spa, da, Nu facem masaj la spate, la minte, la inimă, ci aici venim să rezolvăm niște lucruri. Da, terapia este despre durere și un alt principiu bun e că unde nu doare, nu se vindecă. Da? Ne doare, rămâne priceperea terapeutului să știe cât să apese, unde să apese, cât să deschidă rana, cât să o lase un pic dar nu se poate fără durere. Și atunci când clientul, când începe să simtă durere, mulți dintre ei se sperie. Poate e un pic și din graba terapeutului, de a avea succes. De a avea succes, de a hai să te ajut acum și el nu poate să ducă. Poate să fie din multe lucruri care, asta iarăși revin la cu ce am început, din provocări. Să ai cumva o limită în a ști cât să, uite, chiar și cât să apeși, dar ei se sperie și fug. Intervine ceea ce se numește unul din mecanismele noastre de apărare, rezistență, intervine evitare, fugă din... Nu vreau. Pentru că e mult mai ușor să funcționăm pe vechile modele. E mult mai simplu, dar ce mai îmi trebuie mie? Nu mai vreau. Da, nu mi-e bine, dar mi-e bine așa. Pentru că noi știm iarăși un alt principiu. În tot ceea ce nu pare a fi bine, de fapt e bine. Adică ei au niște beneficii și de-aia tind să păstreze. Apropo de beneficii, care crezi că sunt beneficiile? Și aici cred că ar fi mai simplu să dau un exemplu. Uite, o femeie care rămâne într-o relație, sau ca să-i mai adaug un pic de greutate, o mamă cu un copil sau chiar doi care rămâne într-o relație
noi spunem disfuncțională. O relație nesănătoasă, o relație toxică. De ce rămâne ea acolo? Deși suferă, este jignită, nu primește atenție, nu primește iubire, se simte folosită, crede despre ea că nu e bună de nimic, căci ăsta este mesajul pe care îl primește zi de zi, deși ea face toate eforturile posibile să fie cămășile călcate, să fie vasele spălate, să dea cu aspiratorul, să fie copiii învățați, curați la școală, dacă se mai poate să aibă și un serviciu pe deasupra. Și ea totuși rămâne în această relație. Care sunt beneficiile pe care ea nu le vede? Păi ea nu le conștientizează că are și beneficii. Beneficiile ei sunt, odată îi se confirmă lipsa ei de valoare. Ea a învățat, de micuță, a învățat că ea nu are nicio valoare. Ea mai mult de atât nu valorează. Și se confirmă. Da? Realitatea pe care ea o trăiește este pe ceea ce ea știe. Eu nu merit mai mult, atât merit. Cum ar fi pentru ea deodată să primească atenție, valorizare, ar fi ciudat, nu? Și atunci ei se confirmă ceea ce a primit. Pe de altă parte, ce ar mai putea primi? Poate vine din același model de mamă. Mama a trăit la fel. Și atunci beneficiul ei e din nou îi se confirmă că e o femeie normală. Ea așa știe, ăsta e modelul pe care îl are. Așa e o femeie. Cum? E okay. Le face pe toate. Le face pe toate, ea tace, asta e soarta mea. Da, îi se confirmă o soartă, n-auzim de asta e soarta mea. Ok. Ce beneficii ar mai putea avea? Cred că falsa asta siguranță financiară. Dacă el vine cu siguranță, dar avem situații în care ea e și singurul provider. Vine. Da, singurul provider pentru familie. Bine, ele de obicei în situația asta nu ajung în terapie, nu ajung la noi, în cabinet, dar în teorie sunt. Iarăși îmi vine în minte femei care iubesc prea mult. E o carte foarte bună pe care le recomandăm doamnelor. Când am spus de partea asta de dependență financiară, mă gândeam că cele care ajung la mine, și e doar ce întâlnesc eu, scot în față motivul ăsta. Eu nu pot să mă descurc cu banii, nu pot să mă descurc cu copiii, nu mi-ajunge salariul, așa că stau și iau bătaie. Mai bine să zic, în cazul în care, de obicei nu prea se știe în afara casei ce se întâmplă, dar și când se știe, ea poate să pozeze în victimă. Și are acest beneficiu al imaginii de victimă. Ea e victimă, ea nu poate. Și atunci când e victimă, ceilalți nici nu-i cer prea mult. Nu cer prea mult, că e săracă. Ok. Și e un alt beneficiu. Mai e beneficiu care iarăși în economia asta funcționării minții noastre, a nu face diferit, a nu schimba. Dar a schimba înseamnă un efort foarte mare. E mult. Pentru unii nu pot să ia în calcul că tot ce înseamnă procesul schimbării. Și atunci am beneficiu, fac tot ce știu și e ok. M-am învățat, știu, mă bate de la 5 la 6, e ok. Uite, eu aș vrea să le transmitem un mesaj acestor femei că pot să acceseze partea asta de curaj și să apeleze la un specialist, pentru că cu siguranță o să găsească resurse, pentru că nu doar noi, ci sunt și alte centre care oferă 5-6 ședințe gratuite și pot face o intervenție de criză. Sunt psihologi voluntari care oferă astfel de servicii și pot accesa. Și sunt tot felul de programe pentru astfel de femei. Da, există pe piață, sunt și centre care depind de primării, da. Și
e important să aibă curaj să ceară ajutor. Căci există speranță, adică ele chiar pot învăța să se descurce singure. Categoric. Categoric, iar la noi, noi nu vedem în cabinet neapărat tipul ăsta de femei, pentru că pentru ele e greu să accepte și să înțeleagă că au stat de mult în povestea lor, încât nici n-au curaj de multe ori. E o relație atât de abuzivă încât nu pot să îndrăznească să ia în calcul, dar vedem deseori dependența emoțională. Asta da. Care e mult mai e foarte frumos subtilă, îmbrăcată. E ambalată frumos, e drăguț servită și acolo e foarte mult de muncă și de desfăcut toate ițele și de văzut ce, și foarte greu și pentru ele să poată face deal cu acceptarea faptului, da, că au fost într-o relație sau sunt până reușesc să iasă într-o relație abuzivă. Ce înseamnă dependența emoțională în relație? Cum hai să le spunem 2-3 lucruri încât cei care ne văd să-și dea seama dacă sunt dependenți în relația lor de cuplu? Prima care îmi vine, sunt bine dacă tu ești bine. Ok. Mi-a mai venit și mie una. Te rog. Facem totul împreună. Da, facem totul împreună. Dacă tu nu ești cu mine sau spre mine, eu sunt terminat, nu pot fără. Să vedem ce mai găsim. Partea asta de valori, mă gândesc că sunt aceleași, dacă vrei așa în față, sunt aceleași valori comune. Când unul din parteneri renunță la hobby-uri sau la ce făcea el înainte să intre în această relație, doar ca să îi fie pe plac partenerului, să petreacă cât mai mult timp împreună, renunță la prieteni. Ăsta e un aspect important. Nu mai există prietenii mei, prietenii tăi, sunt doar prietenii noștri, atât. Lipsa timpului petrecut fără partener, din ce ziceam eu mai devreme, și eu le spun celor care vin la mine că e sănătos să aibă o gașcă de fete, o gașcă de băieți cu care să iasă din când în când. Da. Și de asemenea nevoia asta de a mă valida tot timpul dacă sunt suficient de bun în ceea ce fac, doar cu acordul tău. Tot ce promovează cântecele, în vine să zic. Da? Dacă tu, atunci eu. Okay. Dacă tu nu, eu nu mai sunt. Mă dizolv cu totul în tine și... Pe de altă parte, îmi vine în minte că e și cumva și o formă și din partea celui care pare... Știi că se spune tot timpul că din poziția asta de victimă, tu de fapt ești călăul salvatorului tău, pentru că atunci când ceea ce pare a fi salvatorul și te ține, tu rămâi în poziția de victimă, eu fără tine nu pot, vine salvatorul, ți oferă suport, când ăsta se dă un pas înapoi, că ceva, orice, da, nu poate să dea, ăsta imediat se transformă în călăul propriului salvator, dar acum de ce nu mai îmi dai? Da? Și aici vreau să aduc o carte în discuție despre, se numește Călăul Dragostei. Și la fel e o carte care le-o recomandăm celor de acasă pentru a descoperi dinamica asta de relații. Că tot am vorbit noi despre ce înseamnă o relație toxică, abuzivă. Hai să vorbim și despre relații sănătoase. Hai, mă gândeam și eu. Să spuneți ceva de bine. Cum alegem un partener sănătos pentru noi? Că ce e sănătos pentru mine nu e și pentru tine sau pentru altcineva. Ce înseamnă o relație sănătoasă de cuplu? Și când ne dăm noi seama că am ajuns așa aici, pe platoul ăsta există? Mai degrabă aș întreba, există platoul ăsta de fericire completă, constantă, permanentă în cuplu? Nu, e o utopie.
Și e important ca cei de acasă să știe asta. Da. Pentru că ei vin la terapia de cuplu așa ușor cu niște fantezii. Să fie partenerul acolo zen, tot timpul, să nu se certe niciodată, să... Dacă ne certăm, dacă nu ne înțelegem într-o direcție, înseamnă că nu suntem potriviți, nu suntem buni. Deci, cumva, o idealizare asta a cuplului este ușor nesănătoasă. Căci o relație sănătoasă înseamnă să ne și certăm, să avem păreri diferite, să avem interese diferite, valori diferite. Ce altceva îți mai vine în minte? Disponibilitate pentru celălalt. Disponibilitate pentru celălalt și în ultimul timp tot identific și lucrez cumva și susțin și pe alții să lucreze în acel a putea să stai în conflict. Da? A putea să conții ce se întâmplă acolo și să nu fugi neapărat. Stai să vezi ce e acolo. Și de asemenea de a nu intra, îmi place mie să zic, în fight. Când celălalt provoacă în tine ceva, să poți să nu intri acolo. Se spune, e o teorie care spune că o relație de cuplu trece prin trei etape. Perioada de îndrăgosteală, când suntem toți totul cu fluturi bine în și stomac, frumos, cu fluturi în stomac. Celălalt este minunat, extraordinar, zeu. Neurotransmițătorii își fac treaba lor acolo și totul e bine. După care, după 3 ani, până la, depinde de priceperea amândorura sau unuia dintre ei, că dacă unul reușește, se pare că poate să-l mute și pe celălalt de pe poziția asta, intrăm în lupta pentru putere. Lupta pentru putere de la 3 la 100 de ani dacă niciunul nu se trezește. Și până la adânci bătrâneți ne tot luptăm. Să-l schimbăm pe celălalt, să facă diferit, să ne arate așa că ne iubește, nu invers. Și ne tot luptăm cu el. Sunt și cupluri fericite care ajung la ceea ce se numesc ei în teoria asta iubirea deplină. Da, când cei doi se acceptă așa cum sunt, cu defectele lor, cu neputințele lor, cu lucrurile bune din ei, cu lucrurile bune în măsura în care sunt lucrurile alea bune, nu mai mult de atât sau mai puțin de atât, nu se mai încearcă a se regla nimic sau lucrurile așa cum sunt. Și cam aici ar fi în zona asta de luptă pentru putere, pentru că pe aici rămân cuplurile. Și ei spun că șansa noastră de vindecare în viața asta e relația de cuplu. În teoria asta. Altă șansă pare că nu avem. Da, pentru că partenerul, fiind foarte apropiat, foarte intim cu noi, ne atinge toate rănile și ne scoate la iveală cei mai buni, dar cei mai rău din noi. Și atunci să poți să rămâi în relație și să vindeci, având în vedere cu atât mai mult ce spune că nu avem altă șansă până la capăt, îi cumva, nu știu, pe de-o parte mi se pare mare lucru că avem o șansă în viața asta și recomandarea asta de lucru permanent cumva, și de responsabilitate. Și de responsabilitate. Pentru că e mai simplu să pleci, să divorțezi, să pleci și e mai... Să ieși din relație, să închizi toate... Și este mai dificil sau este greu de a accepta, de fapt, că noi toată viața lucrăm la relația noastră de cuplu. Cum toată viața lucrăm la noi. Așa e. Nicoleta, mie îmi place tare mult cum s-a desfășurat podcastul nostru și faptul că am putut așa să vorbim liber și cei de acasă ne pot accesa și sub forma asta diferită, că și nu doar tu ai emoții, ci și eu. Ce mesaj ar trebui să ajungă către cei care ne văd? Cu ce să plece ei astăzi din discuția noastră? După discuțiile despre relații, îmi vine să le dau o temă de gândire celor care ne ascultă despre învățați să trăiți împreună, dar separat. Foarte frumos ai spus.
și să le amintim celor de acasă că ei te găsesc pe insighttherapy.ro, pe pagina de Facebook. Și cei care au nevoie de ajutor îi aștepți? Pot să apeleze cu încredere și fac tot ce pot ca fiecare om care îl întâlnesc. Îți mulțumesc mult pentru astăzi. Cu plăcere. Și îți doresc succes în proiectul tău. Nu? Mulțumesc. Vă mulțumesc și vouă că ați fost alături de mine și ne vedem data viitoare cu un alt invitat, drag inimii mele.